Revenim la actualitatea politică din țară. Alegerile parlamentare anticipate trebuie să se desfășoare în termeni optimi și în urma discuțiilor inițiate de președintele ales cu toate fracțiunile. De asemenea, Republica Moldova asistă la o schimbare de strategie. De această părere este analistul Corneliu Ciurea, care a comentat intenția cabinetului Chicu de a demisiona. Ciurea consideră că Partidul Socialiștilor se retrage de la guvernare, iar scena este oferită formațiunilor de dreapta, care trebuie să dea dovadă de responsabilitate politică. Analistul politic Corneliu Ciurea spune că partidele trebuie să elaboreze o foaie de parcurs în care să indice pașii prin care se va ajunge la anticipate. Potrivit lui, singura soluție de a se ajunge la acest scenariu în termeni optimi este dialogul dintre fracțiunile parlamentare și președintele ales. Inclusiv între președintele Sandu și partidele pe care ea le numește toxice. Eu cred că părțile în cele din urmă vor ajunge la un compromis și vom avea alegeri anticipate. Până a se ajunge la anticipate, președintele trebuie să epuizeze cele două tentative de investire a unui nou executiv, explică experții în drept constituțional. Noi trebuie să cunoaștem că după ce s-au epuizat aceste tentative de investire în funcția noului guvern și nu s-a investit în funcție, atunci președintele în exercițiu este în drept să se adreseze către Curtea Constituțională ca să constate circunstanțele de dizolvare a Parlamentului Republicii Moldova și să declanșeze alegeri parlamentare anticipate, dizolvând Parlamentul actual. Totuși, comentatorul Teo Cârnaț precizează că anticipatele ar putea fi evitate dacă în legislativ ar fi creată o nouă majoritate parlamentară din 51 de deputați, care va propune un candidat pentru funcția de prim-ministru și va fi desemnat de președinte. În așa circunstanțe, dacă se face o majoritate formalizată, s-ar putea ca să fie amânate alegerile parlamentare anticipate din cauza că în Parlamentul Republicii Moldova nu s-au creat condiții pentru a declanșa alegeri parlamentare anticipate. Experții mai sunt de părere că nu toate partidele parlamentare își doresc anticipate, deoarece s-ar putea să nu mai ajungă în legislativ.